Salutare, Mike aici. Continuăm unboxing-ul la a doua cutie de Scourgeor Watergate. Avem primul Hypergriff, avem două Landrus Gift, chiar aici. Acestea sunt loot cardurile pe care le-am găsit până acum. Și intrăm în cea de-a doua parte a cutiei. Facem și un shuffle. Shuffle. Astea toate la fel. Să punem astea așa. Hai să vedem. Oare ce-am găsit acum? N-am de unde să știu. Da. Cum am zis, ne încercăm norocul. Puteam să vând astea pe Big Money, dar am preferat să le desfac eu. Să miroase a nou la mine în casă, nu la altul. Nimic. Care mă, cartea asta e cam umflată, nu știu. Nu știu dacă de aici încolo mai găsim ceva, dar ne uităm așa. Fie bine ca să nu fie rău. Hai să vedem. Holy Fury. Pe asta n-am mai văzut o carte asta până acum. A Tale of Valor. Uite, token, asta este depus deoparte. Ok. Bind all 15 buttons. Sec. Așa. Distracție. Gigantic bag. Interesant. Să vedem. Asta se simte destul de greu la mână. Da, nici de data asta. Hop. Asta aici. Asta vine aici. Le pun așa că e mai ușor să le sortăm după. Da. Aha. Am făcut și un mic magazin unde se pot cumpăra toate cărțile astea. O să pun linkul în descriere. O să pun și un link la acest minunat Hypergriff. Prima descoperire. Ok.
Avem o epică Solfang the Younger. Ok, o punem aici. Încă două pachetele. Astea se simt foarte pline față de ce am deschis în Star Wars, unde sunt doar 5 cărți. Alea se simțeau atât de light. Așa, nu am să dau nimic. Se pare că loot-ul este înainte de material. Dacă nu avem înainte de material nimic, înseamnă că nu este loot în cutia respectivă. Ok, ultimul pachetel din seria asta. Ne mișcam destul de repede. Și fi vrut să dureze puțin mai mult distracția. Nope, n-avem loot. De data asta nu am nimerit. Nu am niciun fel de problemă. Poate data viitoare. Și ăsta a fost ultimul din seria asta. Ne alegem cu o grămadă de cărți comune. Avem o epică. When decide I intend to play, you may search your deck for a card named Corgon Vanguard. Reveal it and put it in your hand. Da. Probabil dacă jucam jocul ăsta, asta era o carte importantă. Mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să dați like la canal, să dați subscribe la canal, să dați like, să dați share și să vizionați celelalte videouri. Mulțumesc și ne auzim. Ciao.